Cei doi clienți de aici, ați văzut care sunt agențiile, vorbiți cu ele în pauză, asta era pe scurt. Ok. Am pus aici o temă care apare destul de frecvent atunci când se pune întrebarea oare să fac eu campania in-house sau ar fi bine să externalizez, cu cine pot să discut, mai ales că am problema asta. Adică vreau să controlez consistența mesajului comunicat, site-urile unde suntem prezenți și n-am încredere că agenția o să o facă bine. Vreau să țin in-house pentru că mă simt în siguranță așa. Ce părere aveți? Câți dintre voi ar ține in-house din motivul ăsta o campanie? Ok? Doi? Să înțeleg că ceilalți ar externaliza, nu? Mai ales și din partea agențiilor. Da, îi așteptăm, dar avem o ofertă specială pentru agenții care vor să... Bun? Se aude? Vine acum? Sau uite, veniți mai în față că sunt locuri aici. Test, test. E bine acum? Perfect. Bun. Hai să vedem cum putem să combatem chestia asta, ce argumente avem, pro sau contra. Asta este o problemă des întâlnită în cazul brandurilor care au o notorietate. Au investit destul de mult în brand și practic această campanie de comunicare online vine ca o continuare a eforturilor din media tradițională și se întâmplă la brandurile multinaționale, fie că e vorba de industria auto sau pharma sau finance. Eu personal m-am lovit de două astfel de cazuri în ultimul an și am abordat cu o soluție destul de simplă și anume ce a recomandat acolo. Am spus în felul următor, e clar că voi aveți un manual de comunicare, un standard intern pe care doriți să-l respectăm și noi. Și ca să ne supunem acestor rigori, modificările importante pe care le facem, vedem la aprobat. Se aprobă, e ok, o să le facem. Sigur, apare un delay, dar ne asigurăm că tot ce se comunică este conform cu ce vă doriți voi. Ce părere aveți? Ce alte soluții ați mai găsit? Ce alte argumente ați mai avea la chestiunea asta? Las microfonul să circule un pic. Ionuț, ce idee ai? Vrei să auzi părerea mea? Mă gândesc că cel mai bine ar fi să auzim părerea celor care s-ar putea afla în situația asta mai mult decât mine. Nu? Acolo. A zis client, nu? Am înțeles. Ok, încercăm la următorul slide atunci. Okay. Bun, păstrăm recomandarea și mergem mai departe. Următorul challenge. Nu avem timp suficient pentru a face training unei agenții sau unui specialist privind detaliile specifice industriei noastre sau ale produselor noastre. Suntem într-o industrie mai atipică, poate că n-ai lucrat cu așa ceva și e destul de complicat să-ți explicăm. Lasă mai bine, ținem in-house. Eu nu ți-am întâlnit situația asta. Vreau să adaug ceva vis-a-vis de situația asta. Problema, clientul întreabă la un moment dat, nu, ai lucrat cu un client din industria mea? Răspunsul e, păi, dacă am lucrat cu un client din industria ta și nu mai lucrez în momentul ăsta, ce s-a întâmplat? A renunțat clientul la... Deci, dacă a renunțat clientul la serviciile mele, înseamnă poate că... Poate te-a concediat că n-ai fost m-a bun. M-a concediat că n-am fost bun. Dacă nu am lucrat pe industria respectivă, înseamnă că n-am experiență pe industria respectivă. Și dacă ai lucrat, și lucrezi încă cu lucrezi, mei, nu? Încă lucrezi, înseamnă că lucrezi cu concurenții. Și atunci, o variantă pe care ne-a prezentat-o, chiar și în programul Google Engage, agenția germană, a fost o atitudine pe care și noi cei de la Wave Digital o avem, și anume păstrăm confidențial portofoliul. Răspunsul e poate. Poate. Da, ori. Ia, ori. Credeam că i-a făcut să-l închizi înainte să mi-l dai. Da,
Aici deja avem două comentarii. Una la ce ai spus tu, Ionuț, cu privind confidențialitatea portofoliului. Știi că sunt mulți clienți, la fel de... Se aude? Așa. Sunt mulți clienți, la fel de dificili ca cei pe care ai numărat tu, care consideră că un portofoliu confidențial denotă neseriozitate. Cumva că, păi ăștia nu vor să zică cu cine au lucrat, deci e clar că nu, sunt păcălici. Pe de altă parte, legat de problema pe care ne-a pus-o Marius cu timpul suficient pentru training, cred că este de datoria oricărei agenții sau oricărui specialist să se documenteze cu privire la domeniu înainte să facă o ofertă clientului și să se asigure că acest lucru este și înțeles de către client, că ei s-au documentat și că, sigur, este un proces ongoing, normal, clientul ne învață pe măsură ce avansează proiectul, pentru că el știe mai bine domeniul, dar în fond și noi venim cu un research din spate, adică nu suntem chiar noi, nu știu domeniul, dar aș vrea să-ți iau bani. Ok. Mulțumesc pentru feedback. Dacă microfonul a rămas în zona agențiilor, hai să mai luăm o părere de acolo, de la cei care au furnizat serviciu și s-au întâlnit cu așa ceva. Bună ziua, Ovidiu Jeița, E-Agency. Vreau să vă spun că noi n-am ținut niciodată portofoliu secret. Ăsta a fost un avantaj, chiar dacă de-a lungul timpului am pierdut anumiți clienți. Asta nu a însemnat că i-am pierdut din vina noastră, pentru că pozițiile acelor clienți erau certe și erau în față. Deci puteam să demonstrăm foarte clar că am făcut bine ceea ce am făcut. Faptul că am pierdut un client care după ce a ajuns în top, i s-a părut că nu mai are nevoie de serviciile unei agenții de SEO, nu înseamnă că noi nu ne-am făcut treaba. Deci ținerea portofoliului secretă nu mi se pare cea mai bună idee. Atâta timp cât rezultatele pot fi demonstrate, ai lucrat pentru un client, ok, unde e clientul, ce rezultate a avut în urma muncii tale, sunt cuantificabile, se văd, n-au dispărut. Deci, ai ce să arăți. Ok, mersi. Nu avem timp suficient la dispoziție ca să facem training, dar de fapt, ce spuneți, domnule client, de timpul petrecut pentru a învăța elementele de search engine marketing, pentru că vrei să te apuci in-house și e o chestie nouă pentru tine, și de timpul alocat managementului campaniei și optimizării campaniei. Deci, practic, este un compromis care ar putea să nu fie favorabil clientului. Iar soluția pe care eu o recomand este să nu stai pe gânduri să te întrebi dacă ai sau nu timp, ci pur și simplu să începi să lucrezi cu o agenție. Poate găsești o agenție care să te-a avut experiență în industria ta sau într-o industrie paralelă și hai să întâmplă la treabă. Hai să mai vedem o provocare. E mai ieftin să angajăm pe cineva specializat decât să plătim taxa de eroare acolo, nu da. De management agenției. Deci taxa de management e prea mare, mai ieftin să angajăm o persoană. Probabil ai putea, dar na, cu niște șanse. Eu nu-ți te rog. Vreau să adaug cam un articol exact despre chestia asta pe blog, acum nu vreau să-l promot, dar numai că... Ok, mersi. Deci probabil că ai reușit, dar poate cu șanse mici, dar ar trebui să ai în vedere și experiența agenției, costurile pe care le vei avea cu angajatul, costuri directe și costuri indirecte, pentru că pe lângă salariu mai ai cursuri pe care trebuie să le facă, ce faci în perioada când e în concediu. Și, de fapt, această decizie depinde de mai mulți factori. De la mărimea afacerii, la industrie, la potențialul de creștere și așa mai departe. Pentru că dacă discutăm despre mărimea afacerii și potențialul campaniei, probabil că o campanie foarte, foarte mică ca buget, o campanie, nu știu, de 200 de lei pe lună, ar genera un comision din partea agenției destul de mare. Nu s-ar justifica ca o agenție să lucreze pe un buget așa de mic. Și, de fapt, ca să tragi o concluzie corectă la această problemă, eu cred că ar fi bine să
faci o balanță, să faci un calcul cu toate cheltuielile pe care tu le ai cu acea persoană, respectiv cu agenția. Și tu tași concluzia de acolo. Ai făcut un calcul pe 12 luni și ți-ai dat seama dacă e mai ieftin să iei o persoană în house, să-i faci training și să plătești toate țelele la stat și așa mai departe, versus să plătești o agenție. Am fost la un pitch în care clientul a făcut chestia asta și i-a dat că ar fi cam tot pe acolo costul. Ce a făcut clientul? A angajat o persoană, un junior in house, dar juniorul respectiv nu a performat. Campania s-a închis în 3 luni și au trebuit să-și ia la revedere. Ați pățit și voi așa ceva? Mi s-au comparat tarifele cu potențial angajați din cadrul companiilor? Da. Te rog. Da, s-a întâmplat lucrul ăsta și e mai ușor să calculezi în momentul în care vorbim de un singur specialist și argumentele pentru un singur specialist se justifică, doar că în momentul în care clientul are un specialist senior și vreo 3 specialiști junior care fac campania pentru că e o campanie gigant, atunci deja discuția e un pic altfel, știi? Când discutăm despre doar un singur specialist, a cărui calități nu pot fi clar descrise sau evaluate de către angajator, pentru că, na, nefiind specialist, neavând expertiză tehnică, cunoștințe tehnice despre ce înseamnă search engine marketing, n-ar putea să evalueze un angajat dintr-o perspectivă a noțiunilor pe care le știe. Și atunci, da, atunci răspunsul e clar, aș vrea pe cineva, aș vrea un externalizat, aș vrea un furnizor extern pe care devine practic, pot să am pretenții de la el imediat după ce semnez contractul, să-i plătesc factura de avans sau factura de fee, unde l-a angajat, deja trebuie să stau 3 luni, 4 luni. Doar că în momentul în care apar, nu știu, 2-3 specialiști junior, un specialist senior, deja atunci e mai complicat. E mult mai complicat și atunci nu prea ai cum să te lupți acolo. Cel puțin acolo a fost provocarea mea. Acolo chiar n-am avut... Există o situație. Proprii specialiști și țin acolo și nu... Na, chiar e foarte complicat să intri acolo. Adică, și ei știu, adică sunt specialiști buni. Nu e ca și când ai venit cu calitate... Deci, exact. Până acum n-ai putut să combați chestia asta. Asta a fost cea pe care n-am putut să o combat. Uite, avem o soluție acum. Ia, fii atent. Nu neapărat o soluție. Vreau să spun că Ionuț aici a atins destul de bine problema, și anume faptul că la noi nu e neapărat, problema nu e neapărat lipsa de încredere în agenții, cât ignoranța față de domeniu. În sensul că de cele mai multe ori nu ești neapărat comparat financiar cu return-ul adus de un specialist in-house, cât de secretară sau de oricine altcineva. Adică, păi stai mă un pic, ce nu pot și eu să-mi scriu două anunțuri pe AdWords, n-am înțeles. Stai un pic, nu pot să scriu și eu acolo pe site, să-mi pun două meta-uri, să-mi fac SEO. De obicei, asta este tristul adevăr care te confrunți. Nu neapărat problema dacă respectiva firmă ar trebui să-și angajeze un specialist in-house sau să apeleze la outsourcing, cât neînțelegerea domeniului și neînțelegerea, de fapt, a competențelor care te fac pe tine specialist în acel domeniu. Stai, ce mi-aduci tu? Că am și eu, pun băiatul la programare, știe și el puțin SEO, și mai departe. Imediat. Că dacă tu ai un client, te duci la el, îi faci o ofertă, îl piciuiești, ai prima întâlnire, îi explici, ai a doua întâlnire, începe să spună întrebări. Aia a treia întâlnire, iară suma, costă X. Și după a treia întâlnire în care tu i-ai arătat suma și ai vorbit cu el, se presupune măcar 6 ore. Clientul n-a înțeles domeniul. E vina clientului sau e vina ta? Că tu ești specialistul care a vrut să-i vândă ceva și i-ai explicat în 6 ore ce-i vins. Dacă el n-a înțeles ce cumpără. Dacă că tu e vina. Întrebarea asta la un training de vânzare, am răspuns simplu. E vina vânzătorului întotdeauna. Da. Dar asta vreau să o dau. Ok, poți să spui că n-ai reușit în 6 ore să te înțelegi cu clientul.
s-ar putea ca acest client al tău să nu prea știe despre ce este vorba și lasă-l un pic o dată, măcar o dată să-și frângă, scuze, să-și frângă gâtul și evident a doua oară va veni la tine. Deci eu am pățit, nu în SEO, PPC, în alt domeniu, dar tot de consultanță. Mi-am rupt gura, mi-am rupt pingelele, am reușit să adun o sumă pentru un proiect și când a fost la implementat, clientul meu mi-a spus, știi, noi ne descurcăm singuri, in-house. Și am zis, n-o să reușiți, că n-ați făcut niciodată chestiunea asta. Și nu m-au crezut, după 6 luni erau tot acolo. Deci trebuie să lași și piața să dea cu pragul de sus, că după aceea îl vedeți sigur și pe ăla de jos. Eu am o altă. Eu când negociez cu un client și are, trebuie să, așa, să negociez la sânge, îi prezint cauzele și efectele. Eu zic că asta e cel mai bine de făcut. Nu că nu merge campania, nu că nu va fi ceva foarte bine, ci zic dacă faceți asta, se întâmplă asta. Dacă faceți asta, se va întâmpla asta. Și chiar că uneori m-am confruntat cu clienți care veneau la mine și îmi ziceai se vedeau deștepți, ca să spun așa. Pe baza a ceea ce au auzit de aceea, de la concurență sau agentul care l-au angajat. Și ziceam, ok, dacă faceți asta, o să pățiți asta. Eu zic că asta e cea mai ok. Și închideai cu clienții aia? Uneori merge, uneori nu. De cei mai multe ori, ceilalți lăsau din preț și aici avem. E un problemă. Mersi mult. Mersi. Dacă știi să-i prezinți ceea ce își dorești el de fapt de la serviciul pe care dorești să-i vinzi, e cu siguranța al tău. Dacă nu vei vorbi pe limba lui, niciodată să nu se va întoarce. Ok. Uite, dacă tot ne-am încălzit și vorbim așa ca de la agenție la agenție și sigur, intervin și invitați în partea clienților, hai să păstrăm tema și să vorbim despre ce se întâmplă atunci când cineva care face campanii de in-house alege să externalizeze, să facă outsourcing. Mă frică că ăsta e un subiect simplu. Hai să vorbim mai bine despre cei care fac outsourcing și la un moment dat decid să facă in-house. Cu alte cuvinte, își plătesc o agenție, le configurează o campanie, agenția începe să lucreze, apoi și niște rezultate și la un moment dat clientul consideră că ar putea să continue pe cont propriu și nu știu ce se întâmplă în cazul campaniilor SEO pentru cei mai mulți, dar cel puțin la noi în campaniile AdWords, mai ales cu reglementările Google, cam trebuie să-i dai contul clientului. Ați pățit chestiunea asta? Cum ați reacționat? Ionuț, s-a întâmplat și ție? Am cer mii de scuze, am fost un pic... acum pentru că și Florin și Olivian sunt, nu sunt prezenți, eu sunt și cu aparatul și cu microfonul și acum... Au făcut pasul și externalizează acest serviciu, lucrează cu o agenție specializată și la un moment dat, fără ca acea campanie să treacă printr-o perioadă proastă, campania merge decent, poate chiar bine, aleg să internalizeze acel serviciu, în speranța că vor scădea din costuri, poate le va merge devreme, și mai bine mai devreme, campania. Campania, decât campania să se maturizeze, nu să ajungă la un soi de maturizare. Nu, cum sau altul. Discutăm mai general ca să prinde cât am multe cazuri. Eu am trecut prin așa ceva să te lovească singur sau poate să ajungă la o altă agenție. Sigur, aici se pune totuși problema setup fee-ului ăla pe care îl tot dezbatem noi de-a lungul timpului, pe care l-am tot dezbătut și pe care îl dezbatem. Știi că, na, după cum Web Digital nu are acel setup fee, dar... Dar Today's are. Da. Și sunt și alte agenții în piață, nu știu cum sunt cele a căror reprezentanți sunt aici, dar care percep acest setup fee. Aici e un pic, dacă... clientul decide, știi, să renunțe la tine după să comunici politica de... Eu cred că în general se întâmplă asta... În general se întâmplă asta cu clienții care, în momentul în care, nu știu, s-au văzut că s-a interupt, să spun așa, li se pare, wow,
Da, și asta e adevărat. Asta așa, nu mi se pare atât de greu, pot să fac și eu de acum un cor. Da, și atunci, na. Salut, Cristian Mânăuz. Văd că a trebuit un pic și părerea clienților. Că, ba, unii spun că ar trebui să li se frângă gâtul, să-i lăsăm să-și frângă gâtul. Ba, că clientul nu știu ce probleme ar mai avea. Eu cred că, așa cum simt eu și noi pe partea de AdWords, dar și pe partea de SEO, suntem destul de la început. Am vrut să începem ceva timp în urmă și ne-am confruntat exact cu problemele pe care le-ați expus voi până acum. Adică de ce am merge să apelăm la o agenție specializată în loc să încercăm noi. Iar în momentul de față ne-am dat seama clar că este mult mai bine să apelăm la niște specialiști. Dar așa cum văd eu lucrurile în momentul de față, simt că piața nu este nici suficient de matură în România. Simt că nici clienții, mare parte dintre clienți, nu știu exact ce se mănâncă treaba asta și felul în care percepe lucrurile este că nu li se explică suficient de bine care sunt avantajele pe care le au dacă apelează la niște, agenții specializate. Pentru că dacă voi v-ați determina clienții să înțeleagă că practic fac o investiție și e vorba de o investiție care va avea rezultate pe viitor, cu siguranță acei clienți vor fi mult mai deschiși și pur și simplu voi veți reuși să le deschideți ochii în felul ăsta. Ar trebui să plecăm de la ideea și de partea agențiilor, dar și de partea clienților că trebuie să existe confidențialitate, că trebuie să avem încredere unii în alții. Eu cu Bogdan, de exemplu, Bogdan, apropo de lucrul ăsta că am spus de el, este, și eu nu știu foarte bine, este genul care se implică. Și se implică și am văzut din partea lui că a descoperit unele lucruri, să zic așa, unele probleme, mai bine zis, și a venit cu, cu lucruri ca să îmbunătățească. Nu? Așa este, Ionuț? Da, da. Ok. Da. Aici, bine, noi ne bucurăm aici de... Ne bucurăm de faptul că există și astfel de clienți, adică aici e un exemplu extrem, știi? Că e un exemplu în cazul unui client fără a peria clientul, mai că clientul meu, dar ideea e că e un client dintre cei care cunosc și sunt demanding, dar sunt demanding pe lucruri concrete, vin cu feedback. Da, asta e situație bună, dar într-adevăr, ai surprins foarte bine. Nici de o parte, nici de cealaltă nu sunt, nu s-a ajuns la acea maturitate a pieței. Și da, trebuie să învățăm, motiv pentru care chiar și acest eveniment încearcă. Și aș vrea să mai spun încă ceva. Clienții, eu zic că sunt suficienți. Ba chiar, cred că sunteți foarte, foarte la început, sunteți pe niște, cum se spune, și ar trebui să structurați acești clienți la modul de clienți cu bugete foarte mari, dar sunt și suficient de mulți clienți care, așa cum suntem noi, nu au chiar bugete, zic, mici, dar undeva medii. Iar cei cu... Definești un buget mediu? Poftim? Definești un buget mediu? Smart. E confidențial. Are 3 cifre, 4 cifre, suma... Pe lăsăm pe rost să ne spun. E un franc elvețien și are 4 cifre, deci e ok. Vreau să vă spun o poveste apropo de asta, este client și client. Nu știu cine îl ascultă pe mici apa, dar m-a lucrat să te trebuie. Deci toată lumea care sunt, de obicei are probleme cu poliția. Și Răzvan Popescu, care, mă rog, face listă acum, intervine de fiecare dată și zice, există și polițiști de treabă. Așa și în cazul ăsta. Noi nu avem, există și clienți de treabă, există și clienți care înțeleg, există și excepția. Noi avem, normal, viziunea din perspectiva agenției, e și normal să fie așa, că asta facem, și e și normal să existe și perspectiva clientului. Că nu vedem lucrurile la fel sau că viziunile noastre se întâlnesc poate undeva, trebuie să întâlnească, asta e partea a doua, dar da, există și clienți de treabă. Am făcut ceva de aici. Mulțumesc.
ascultăm opinie și apoi continuăm. Da, mă rog, s-a discutat deja din perspectiva unui client, aș vrea să discut din perspectiva unui potențial client. Să zic că vreau să fac o campanie AdWords, ok. Vin, discut cu firma. Întrebarea este, ce garanții mi se oferă vis-a-vis de un profit? De, o să zici că am un business unde vânzarea se poate face în mod direct. Nu știu, magazin online sau un produs care se vinde ușor în offline. Întrebarea ta. Stai, să Ionuț. Am primit o întrebare. De fapt, încă nu este finalizată întrebarea. Da, la asta mă gândeam, adică este un risc totuși, da? Nu putem să mergem la sigur. În ce măsură și agenția își asumă acest risc? Care este garanția pe care o oferă o agenție pentru campania pe care o construiește un client, da? Facem un tur așa la trei agenții cu un răspuns de o propoziție? Atât? Nu o să reușesc. Hai să nu răspund eu prim. Nu, că le opresc microfonul dacă depășesc. Hai, hai să facem. Hai să luăm în spate, așa? Și a făcut și cumpărarea, așa? Să încerc eu să-ți răspund. Deci, momentul în care îți arăți... 10 secunde, da? Ok, da, nu știu, o să încerc. Din întrebarea pe care ai pus-o, îmi dau seama că ai nevoie de un pic de timp de a înțelege ce înseamnă serviciul pe care noi îl oferim. Adică ce înseamnă un pic... Adică ai avea nevoie de mai multă, la început, un pic mai multă consultanță vis-a-vis de ce înseamnă Google AdWords și care sunt așteptările pe care trebuie să le ai. Deci asta ar fi prima discuție. Independent de a semna un contract sau nu. Pentru că, în primul și în primul rând, îmi dau seama că trebuie să ne calibrăm așteptările. Pentru că pe o nișă similară, de exemplu, ce s-ar putea întâmpla, totul ține de estimare, suntem în marketing, nu suntem în științe exacte, iar, dar, există unele agenții care își asumă riscul. Toți ne asumăm un risc, și anume riscul de a nu, ca tu să nu mai lucrezi cu noi. Ăsta e un risc pentru noi. Cum tu nu ai clienți și noi, nici noi nu o să mai avem clienți. Deci ăsta e un risc. Ați face o treabă mediocră sau greșită sau proastă de calitate, da? Înseamnă că te pierde. Okay. Asta este... Mulțumesc. 10 secunde? 11, dar... Încă 10 secunde? Da, cred că nu e vorba de asumare de risc aici, pentru că atunci când îți duci mașina la service, nu-i întrebi, auzi, dar vă asumați și voi riscul dacă nu merge bujia după. Nu știu, pleci la frizer, nu zici, dar vă asumați vreun risc că nu o să-mi placă frizura? Este problema că la orice alt serviciu pe care îl plătești, este un risc implicit, pe care și-l asumă oricine implicit, dar factorul cheie în relația client-agenție în PPC, SEO și online marketing în general, cred că este comunicarea. Pentru că, într-adevăr, nicio agenție care se respectă și care nu e distrată după acel cont, nu o să promită vânzări, nu o să promită vânzări, spună da, o să facem 5.000 de vânzări, nici măcar în AdWords, înainte de a vedea site-ul, de a analiza site-ul, de a vedea nișa, competiția și de a spune clar ce putem obține. Deci cred că trebuie să fie o comunicare bilaterală și din partea clientului cu așteptările și din partea agenției care are mai înainte de orice responsabilitate de a calibra așteptările clientului. Bun, nu putem obține cei 5.000 de euro în prima lună de AdWords, așa cum profit, așa cum v-ați dori, dar uite ce vă propun, ce putem face, pentru că aveți site-ul dezastros, pentru că usability zero și așa mai departe. Deci cred că asta este prima responsabilitate pe care trebuie să-și o asume orice agenție serioasă. Stabilirea foarte clară a obiectivelor. Ok. Mulțumesc. Mulțumesc, Valerie. V-am lăsat pe voi primii și acum ați dat răspunsurile. Dar mai am încă unul. Uite, eu o să garantez ceva. Bine că nu-i Cristian Ignat aici. El l-ar garanta, că lui, știi că el are politica aia, garantarea. Da, dar nu a vânzării, o să garantez, dar numai în anumite condiții. În anumite condiții, anume, exact. Dacă ai avut campanie până acum funcțională, cel puțin 2 luni de zile, dacă am făcut o auditare a campaniei și ne-am dat seama că are potențial, atunci eu îți garantez că în următoarele 2 luni o să avem creștere de 15% a ratei de conversie. În condiția asta pot să garantez fix chestia asta.
de să analizăm campania, să vedem care e un istoric și să vedem ce este potențial. Da, o să aibă o 15% creștere. Pentru că putem să zicem, analizând campania, că nu o să aibă 15% creștere. Deci nu e, nu e o condiție obligatorie că dacă există campania de două luni, o să putem. Nu? Înțeleg greșit? Exact. Deci, toate condițiile cumulative. Cumulativ. Adică dacă există campania și indicatorii arată un trend ascendent al evoluției lucrurilor, da, există această estimare. Dar în bază zero, oricine garantează este pasibil de a se înșela și a înșela așteptările. Ok. Bine, ideea e ce garantează. Pentru că trebuie să îi explicați clientului că îi garantați, să zic, rezultatele pe care și le dorește el. Garantăm punctual pe un indicator. Și atunci cu siguranță, sau nu cu siguranță, și atunci este foarte, foarte probabil să nu puteți să vă țineți de promisiune, pentru că clientul are cine știe ce așteptări, sau, cum ai spus, foarte punctual și din aproape în aproape, le puteți explica că vă așteptați la anumite rezultate și că îi garantați într-o anumită proporție că le poate atinge. Ok. Bun. Mergem mai departe sau mai avem o... Ești client și tu nu-i cunoști pe toți, dar ideea e că tu ești ownerul afacerii, tu ai riscul. Noi te putem ajuta să-l menajezi cumva. Cred că la asta se rezumă. Foarte bună observație. Foarte bună observație. Și noi am folosit. Care ar fi fost așteptările mele? Mă gândeam că o astfel de colaborare, da? Să plătesc o taxă inițială pentru analiza site-ului, pentru analiza produsului și așa mai departe, a pieței și așa mai departe, lucru pe care să-l plătesc. Eventual și, să zic, primii pași ai campaniei, da? Cel setup, da? Inițial, iar după aceea, într-adevăr, să putem să facem o colaborare de genul care să stimuleze, nu, ci agenția, da? Și pe mine zic, domne, uite, din profit, atât am dă mie, adică, dacă se poate merge așa ce. Ce... Am auzit pe cineva combătând treaba asta și spunea că e ca atunci când trebuie să-ți cumperi o lopată. Deci te duci la Carrefour și e cea mai scumpă lopată de acolo și te duci la ea de la Carrefour și le spui în funcție de cât sap atât plătesc. Ți-ai luat lopata, adică omul ți-a făcut campania de AdWords, funcționează, vânzarea nu ține de tine, nu ține de el, ține de tine. Bun, ok. Agenția de AdWords nu o să-ți facă niciodată vânzarea, ca să poată să intre parteneri în afacere cu tine, să vedem în funcție de cât vindem... Ai luat o mașină și vrei să se subarnă și la curs. Ai luat PDA-ul, care e marele campion. Foarte bun. Totuși, s-ar putea ca PDA-ul să-ți ceară niște bani, dar să te și aștepți la niște performanțe. Deci, problema este cum garantați o anumită performanță. Aici e întrebarea. Cum garantezi? Doar pe un portofoliu? Ok, pe scorții, ca să închidem paranteza, ea o parte din acest risc și agenția spune, uite, dacă campania performează bine, pe mine o să mă plătești, dar o să mă plătești mai mult dacă te-ai luat în comisiune și atât. Dacă nu performează suficient de bine parametrii pe care îi stabilim, de-aia poziția nu dai deloc comision, da? Și plata pe performanță încă nu funcționează în România. Nu este o piață suficient de matură, nu sunt clienți suficient de mari, exact. Încă nu există abordarea asta în România. Există sigur în Germania, în State, în România încă nu se vinde de maniera asta. Ok. Mare să... Și o să mai avem întrebări, deci... Ia să vedem mai departe. Am notat 6 întrebări pe care eu le consider importante, poate chiar vitale, în alegerea unei agenții PPC. Și aici te poți uita la viteză, cât lucrează, tot felul de indicatori. De asta am și pus imaginea alăturată. Și iată aici 3 dintre întrebări.
cine o să se ocupe de contul meu? Cine o să lucreze în campania mea? Ce experiență are? Are vreo certificare? E angajat de câteva săptămâni sau lucrează de câțiva ani în industria asta? 2. Care sunt termenii contractului? Trebuie să-ți plătesc în avans câteva luni? Sunt obligat să rămân cu tine 6 luni, un an, 2 ani? Sau, dimpotrivă, ai un contract care este deschis și dacă vreau să continui în fiecare lună, bine, dacă nu m-am oprit în luna a doua, a noua și asta e. 3. Care este gradul de transparență? Respectiv, ce informații pot ajunge la mine din cele care sunt în cont? O să le ții pentru tine? O să-mi spui doar că s-au consumat banii și să-ți mai trimite alți bani, că ai tu grijă de ei? Sau îmi dai un raport, îmi explici ce se întâmplă acolo, cât m-a costat fiecare click, faptul că acei bani chiar s-au dus la Google, n-au rămas la tine în buzunar? De fapt, la punctul 3, Google, într-un fel, ajută clienții și oprește agențiile cu etică îndoielnică prin faptul că le impune să trimită niște rapoarte lunare, ba chiar atunci când te verifică ca agenție, îți cere o mostră. Mi s-a întâmplat bine, probabil că agentul care mi-a verificat raportul verifică sute pe zi. Eu i-am dat un export din AdWords, arăta foarte similar cu interfața din AdWords și mi-a dat reply. Asta e un screenshot din AdWords? Nu, e un PDF, așa se scoate raportul. Ok. Deci chiar am trecut prin verificare, să sunt convins că și alte agenții au făcut-o. Hai să mergem mai departe. Au zis niște cuvinte cheie și atât? Ce se întâmplă mai departe? Care sunt pașii? La ce să mă aștept? O să modificați site-ul? O să-mi cereți să-l opresc câteva zile să mai lucrați? Și la punctul ăsta să nu uităm un lucru. PPC-ul este undeva între știință și artă. Este într-adevăr măsurabil. Dar vine niște elemente care poate nu sunt foarte ușor de prezis. Pentru că ai mai mulți factori. Ai algoritmi, ai mișcările concurenței, ai, nu știu, intervale orare pe care alți concurenți biduiesc diferit. La punctul 4, eu cred că o abordare bună ar fi exact cele menționate mai devreme, în care clientul are parte de detaliere, de o educare. Uite, atât se întâmplă în campanie, indicatorii ăștia îi vizăm, poate avem și niște indicatori secunți, dar, nu știu, poate facem în primele 2-3 luni și niște mici training-uri sau conference call în care să discutăm rezultatele. Următorul punct, numărul 5. La voi ce istoric aveți? Ce succese ați avut? Cu ce vă lăudați? Ați vândut 1000 de măsuțe. Ați generat în scale la newsletter. Ce ați făcut special? Și următorul punct care e legat de rezultate, după aceea ați mai lucrat cu firme din, nu știu, mobilă, din evenimente. Cam ce s-a întâmplat acolo? Am discutat mai devreme despre abordarea asta. În orice caz, la punctul 5 am observat un lucru. Dacă clientul primește ca feedback din partea ta câteva rezultate care sunt într-adevăr bune, sunt poate chiar extraordinare, atunci are și el tendința de a-și vedea campania cel puțin la nivelul ăla. Deci punctul 5 ar putea fi o capcană pentru agenții. Pentru că clientul zice, păi tu dacă ai vândut 1000 de măsuțe în 6 luni, și eu vând mașini de spălat, trebuie să vinzi măcar dublu. Oricum, sunt mașini de spălat ale mele, fiecare apartament trebuie să fie una, plus ca un preț bun, mai băgăm și o promoție, o să rupe. În principiu, cam la fiecare punct ar trebui discutați posibile campanii. Dacă nu se măsoară o campanie, dacă nu am elemente pe care să le urmăresc zilnic, săptămânal, lunar, atunci eu nu pot să conștientizez dacă campania mea este pe drumul cel bun și dacă o să fie o campanie de succes.
Dacă aveți comentarii la cele 6 puncte, vă rog, dacă nu, mergem mai departe. Continuăm. Șasea e prima, cea pe care am discutat-o vis-a-vis de confidențialitatea portofoliului. Corect. Și asta e tot timpul o dilemă, dacă să expunem faptul că am avut experiență în domeniul, deci chiar e o dilemă asta. Deci chiar e, pentru percepția clientului român, e un pic, e, depinde într-adevăr, dar e o reprejudecată, dar din ce foarte, am întâlnit. Foarte bine punctat. Când am pregătit prezentarea asta, m-am gândit în felul următor. Eu mă gândesc din perspectiva unui furnizor român, poate în sală să fie alte agenții din România, dar ce se întâmplă internațional? Cum gândesc oamenii aia? Internațional nu e nicio problemă. Nu știu, hai să vedem. Unde pot să mă uit să aflu chestiile astea? Ce așteptări au clienții din Europa, din state? Și am găsit un material făcut de Marketing Sherpa, Search Marketing Benchmark Report. Este un material care se vinde cu câteva sute de dolari. Aici este un exemplu de câteva pagini, am prins fie la pe site. Și raportul ăsta este plin de indicatori cu privire la cum sunt evaluate în general agențiile de către clienți și mai departe clientul ce apreciază în cadrul unei campanii. Și am zis să iau un slide din raport, să-l discutăm împreună. Și am luat slide-ul ăsta, care privește alegerea obiectivelor. Care sunt percepțiile privind cele mai eficiente obiective în campaniile PPC? Cum le vede lumea? Și este rezultatul unei cercetări făcute pe, nu știu, aproape 600 de agenții. Începem cu generare de lead-uri. Aproape 50% consideră că este foarte eficient și 38% oarecum eficient. Unde întâlnim generarea de lead-uri? Păi o întâlnim la aproape toate website-urile care sunt din zona business to business, care nu vând online, nu cumpere pachetul de contabilitate, la care îți discuți detaliile și practic tu vinzi acea întâlnire. Care e următorul punct? Surprinzător, dar și afară se apreciază creșterea traficului. Și ne gândim că acum câțiva ani clientul român și poate și agențiile puneau pe primul loc traficul. O să generăm trafic, o să fie sute de oameni care intră pe site. E, afară e pe locul 2, poate... Poftim? Confirma ce zice. Și revenind la realitate, la normalitate, la punctul 3, creșterea vânzărilor online. 40%. Sigur, continuăm cu alte lucruri care, mă rog, brand awareness, offline sales revenue, deja ajungem la lucruri care nu știu în ce măsură sunt măsurate, dar anumite apreciate în România, creșterea vânzărilor online sau reputația brandului. Bun. Hai să discutăm un pic pe cifrele astea. Să luăm top 3 și să vedem cât de aproape de piața din România, de ce am întâlnit. Deci avem lead generation 50% aproape, traffic 45%, respectiv vânzări. Se confirmă și la noi ordinea asta? Cred că acum depinde de domeniile pe care le ai în portofoliu, de... Avem un feedback? Ziceam că dacă a făcut cineva o... Mă întrebam dacă a făcut cineva o cercetare, pentru asta chiar trebuie să scrie toate datele și să le analizez. Da, asta e adevărat. Acum fiecare poate vorbi de fiecare de portofoliul lui, știi? Și în funcție de care e orientat mai mult către sales, online sales, o să zică practic, adică dacă mă uit așa overall vis-a-vis de portofoliu web digital, cred că prima ar fi mai degrabă increase online sales revenue decât increase lead generation. Și a doua ar fi lead generation, increase traffic, adică
e implicită, dar nu e un obiectiv în sine. Deci nu prea îl văd acolo, chiar îl văd undeva pe poziția 5, mai degrabă, inclusiv poate brand or product awareness e chiar mai sus un pic. Cel puțin asta e vis-a-vis de portofoliul nostru. Acum... Ok. Hai să vedem. O altă agenție ce ar pune pe primul loc din ce e pe listă? De acord cu mine? Poți să zici tu asta ca să nu zic. Da, confirm. Sunt de acord că eu nu știu. Așa, acum... No. Ok. Altcineva? O altă părere cu ce ar pune pe loc întâi? Nu știu, mi-e greu să spun acum, pentru că ce era înainte nu mai e în prezent, dar raportând mai mult la experiența din trecut, aș spune și eu online sales și după lead generation și implicit, nu știu, și traficul și brand awareness-ul, îl văd cumva în momentul în care ai o reclamă pe net, vinzi bine, ai lead-uri, în mod normal crește și brand awareness-ul și traficul pe salt. Cam asta e. Ok. Mulțumesc. Stai să intri și pe Corie. Corie. Răspunde obligator la mică. Ești fi de acord cu tine? Nu. Dar sunt întâmplător. Da, nu, și eu aș pune increase online sales revenue pe departe, pe primele trei locuri. Iar apoi undeva, într-adevăr, lead generation și aș tinde să cred că mitul cu website traffic a scăzut un pic în ultimii ani, adică nu-și mai doresc oamenii, cel puțin nu de la campanii PPC, traseul ăla de la PPC, cred că au început să înțeleagă și oamenii că e un pic stupid să-ți dorești creștem traficul cu PPC. Cu bani. Exact, creștem traficul cu bani, da. Iar despre celelalte, din păcate, nu cred că, adică nu cred că se pune atât de mult accent. Eu țin experiența mea personală, nu, clienții nu pun atât de mult accent pe brand, pe awareness și cu atât mai puțin să relaționeze campaniile online cu sale-urile offline. Deci nu cred că au ajuns la, nu clienții, piața, nu au ajuns la acest nivel de maturitate. Nu am spus că nu există excepții, dar dacă e să luăm majoritatea clienților, cred că vezi de acord cu mine că nu se pune astfel problema. Ok. Vreau să vă mărturisesc ceva. Acum puțin timp, împreună cu Olivian, discutam un proiect al asociației SEMRO și ne gândeam noi să facem un studiu similar. Auzisem de studiile astea, pentru România încă nu s-a făcut. Hai să vedem. Și când am făcut chestionarul pentru client, acum îmi dau seama, că sunt 7 indicatori acolo care clientul ține unul sau mai puțin la între ei, sau poate chiar la fiecare. Eu am pus 3. Și mă întreb oare am greșit sau am făcut bine? E mai mult în comunism, știi? Și probabil de asta ai lăsat mai puține opțiuni ca să nu, ca să eviți răspunsurile nepotrivite, mă gândesc. Am glumesc, okay, mare. Okay. Bun, ne apropiem de final. Și de finalul prezentării tale. De finalul prezentării mele, da. Și pentru că am discutat de mai multe abordări, hai să vedem cu performanță sau cu bani în avans, sau... am pregătit o parte dintr-un infografic. Infograficul ăsta a fost făcut inițial pentru design, dar cred că se aplică foarte bine și aici. Și arată cam așa, am făcut o poză când eram la birou și am făcut o poză cu telefon, nu se vede foarte bine. Dar spune... Na, vrei să-ți alegi ceva rapid, ieftin sau extraordinar sau poate gratuit. Și hai să vedem, vrei gratis și repede, de fapt e cu noi acolo. Vrei gratis și extraordinar, mai încerc o dată. Le vrem undeva balansat, o chestie imposibil de realizat. Nu se întâmplă niciodată deci asta. Deci trebuie să zici, mă, e posibil utopia acolo în mijloc, da? Deci nu se poate fast chip great, da? Am înțeles, fast chip, da, se poate. Deci, mă, cele doi, da, exact ca trebuie. Ok, și pentru că suntem la final,
vă spun și despre noi, suntem o agenție certificată cu experiență în mai multe industrii. Avem $1,000,000 buget gestionat până acum în Google AdWords. Câțiva dintre clienții cu care am lucrat. Și vă mulțumesc pentru atenție. Marius!